Bun venit la un nou episod în care vom juca Brawl Stars. Vedem aici că s-a băgat și update-ul. Am făcut niște hărți, dar pe contul mare. O să vi le arăt pe mai târziu. Și după cum vedeți aici avem 52 de gemuri. Sunt aici cu Gobilan. Sunt aici cu Gobilan. Avem aici 52 de gemuri. Și sunt la Brawl Pass 25. Și hai să facem Brawl Pass 26 ca să luăm skin-ul pe Piper. LOL. Pune mai aici frumos un pic. Bă. Ia repede. Când s-a băgat update-ul era alt atunci, că omul repede, că n-am uitat. A, vezi că e un Mr. P aici, cam prost. Dai leu, dai leu. LOL, nu știu ce cu mine. Mare general. Dai cu tu. Păi, cred că da. Da. A, pierdem. Albert, Albert! Oh.